Deci avem și niște puncte turistice surpriză pe traseul nostru. Sper că n-ați mâncat prea mult, pentru că o să avem sarmale! Am glumit, nu o să avem sarmale, dar avem ceva brânză. Bine ați venit! Haideți, pofteriți! Cum este infernul? Cum? Precis ca un proces verbal. Cum este purgatoriul? Cum? Fals, ca orice aluzie la cele cerești. Ce este melancolia? Ce? Muzica inconștientă a sufletului. Ce este extazul? O fostă discotecă. Nu, extazul e delirul spiritului. Bă, tu ești tare de boacă? Discoteca e prea mică! Discoteca e prea mică să mai sar în cap! Discoteca e prea mică! Lucrurile nu mai sunt la fel de porciudat! Și nu înțeleg de ce! Cât timp sărut cerul, scuță-me! De ce? De ce ce? De ce sfinții se opresc numai în cer? Nu, asta e. De ce? Bună ziua, bună seara. Îmi pare aproape un pic rău să stric această liniște din jurul nostru, dar vreau să vă spun câteva cuvinte legate de ce se întâmplă astăzi. În primul rând, avem în spatele nostru, sau în spatele meu, respectiv în fața dumneavoastră, un nou punct de belvedere gândit de Primăria Rășinari și executat de colegul nostru aici prezent, Ștefan Radu Crețu. Despre poarta de aici am realizat-o împreună cu colega noastră Alexandra, care este arhitect, și la îndrumarea domnului Bucur am găsit această locație și putem vedea Rășinariul ca într-o poză, ca într-o fotografie, dar e pe bune, nu este virtuală, este cât se poate de live.